Bine vă regăsesc! Intrarea voastră pentru sfârșit de lună mai, ce a mai rămas din mai, adică, și început de lună iunie. Primul mesaj pentru voi este de la Zana, care este o inimă, o mare inimă. Am pus pauză puțin mai devreme pentru că plângea un copil, se oprise, acum a început din nou. Racul ține de familie și foarte curând Venus va intra în rac. Și vorbim aici despre tot ce înseamnă familie. Și pentru că acest copil plânge, poate ar fi bine să mergeți în interiorul vostru, cu mintea, conștient, și să vedeți vouă ce v-a lipsit sau ce vă lipsește sau ce v-a blocat. Pentru că și cartea spune, ești protejat de tot răul. Ce a fost mai rău a trecut. Îți cer să te relaxezi și să te simți în siguranță. Și dacă tu nu te-ai simțit în siguranță vreodată, amintește-ți când nu te-ai simțit, care a fost motivul care a declanșat acest sentiment și ce ai putea schimba. Cum ai putea schimba acum ca să liniștești acea frică care se poate reactiva. Îmi văd părinții ca pe mici copii ce au nevoie de iubire. Cu siguranță dacă ei nu și-au oferit lor foarte multe lucruri, posibil să nu știu să-ți ofere ție sau să nu fi știut la momentul respectiv să-ți fi oferit. Am compasiune pentru copilăria părinților mei, știu acum că eu i-am ales pentru că erau perfecți pentru ceea ce am avut de învățat. Îi iert și îi eliberez și mă eliberez pe mine însumi însă. Vedeți exact ce vă spuneam de acel copil care plânge, care este motivul pentru care plânge și de ce a plâns, de ce plânge voi, de ce ați plâns, care erau lucrurile care vă lipseau, ce nu era așa cum vă doreați voi. O să las cărțile aici ca să aibă loc celelalte. Un alt mesaj, fii atent sau fiți atenți la visele voastre. Pentru că și acestea, să știți că pornesc tot din copilărie. Și dacă puteți să știți sau să identificați momentul când ați primit ghidare divină, poate chiar în somn, chiar dacă tu nu îți amintești visele tale, dorințele tale, visele de noapte în primul rând, răspunsurile sunt întotdeauna acolo. Caută-le în tine. Și când o să îți amintești de ele și când o să știi exact care au fost acelea, o să afli și răspunsurile la ceea ce lipsește acum în viața ta. Mai fumegăm puțin, că simt nevoia să mai curățăm puțin spațiu. Să vă rog să vă gândiți la o intenție. Vedeți? Luna. Luna vorbește despre lucruri necunoscute, dar și despre lucruri pe care tu fie le-ai primit în trecut, fie repezi ceva din trecut, fie ai învățat o lecție. Luna guvernează racul. Dar luna vine să-ți spună despre legătura ta cu emoțiile, cu mama, cu emoțiile tale pe care încă nu le-ai spus nimănui sau poate încă nu le-ai conștientizat nici tu. Și în perioada asta cam despre asta este vorba, mai ales că Scorpionul este frate de triadă cu tine și cu siguranță ai fost destul de impactat, unii pozitiv, unii negativ, acum depinde ce mai aveți pe harta voastră, dar te ajută în această perioadă să te
să ai suficientă răbdare cât să te poți despărți sau detașa de situații care nu-ți mai sunt de folos. Și sunt câteva atașamente aici la tine. Ce perioadă vei depăși? Cu răbdare o vei depăși această perioadă. Vor fi lucruri care probabil nu le știi, atașamente din nou, lucrurile se pot schimba. Nu știu dacă acolo se văd toate cărțile care le așez, dar vi le arăt. Ce lași în urmă? Emoții. Lași în urmă emoții care te-au pus pe gânduri, care te-au captiv, care ți-au consumat, aș spune, multe nopți. O perioadă lungă de timp. Poate 9 săptămâni, poate 9 luni, poate 9 ani, fiecare unde vă aflați, pentru că sunt acele cicluri evolutive. Sau poate chiar la 9 ani, la 8-9 ani, până în 10 ani, tu ai avut această perioadă în care ai dorit ceva și părinții nu ți-au putut oferi. Totul este în copilărie. În fața ta apare o altfel de dragoste. În momentul în care tu îți dai seama ce ai de eliberat și ce nu mai este pentru tine, tu poți să mergi către o altfel de dragoste. Un alt drum ți se oferă, ți se arată, ți se recomandă pentru a uita o rană emoțională. Pentru a putea ieși dintr-o frică, pentru a putea alege bucuria, pentru a uita poate trio dacă a existat, pentru a începe fie o relație, fie un nou drum, fie un proiect, să începi ceva nou sau să lucrezi la propriul tău proiect, chiar dacă ești începător, să zic așa, e prima dată când faci anumiți pași și să poți să te bucuri de ceea ce ai. Și pentru acest nou proiect, ți se spune că ai nevoie să te cunoști foarte bine pe tine, dar să începi o anumită transformare a ta și poate ăsta este primul pas care ar fi bine să-l faci. Deci cine ești tu? Ești cel care își dorește un alt drum și o transformare. Mediul în care tu o să lucrezi acum sau în care o să te desfășori va fi acela de a începe ceva nou, dar nimic fără un proiect, exact ce spuneam aici, începi un nou proiect. Nimic fără un proiect, fără a cunoaște detaliile, fără a ști pașii care vrei să-i urmezi. Și să alegi să ieși dintr-un mediu care îți provoacă teamă sau lipsa banilor sau frică sau rigiditate sau neîncredere. Îți dorești să-ți asculți intuiția mai bine și să nu mai oscilezi între informații și asta ar fi minunat să se întâmple. Cât despre frici, s-ar putea să-ți fie teamă că te vei reîndrăgosti și vei manifesta aceeași imaturitate pe care mi-ai manifestat probabil și altă dată, dar asta să știți că vine tot din copilărie. Tot din copilărie. Iar finalul spune că situația se poate schimba în momentul în care tu schimbi ceva. Percepția asupra lucrurilor, cum ai făcut lucrurile până acum. Poate nu știi când, sau poate nu o să spui nimănui când te schimbi tu. Dar important este să acționezi. Să lași gândurile deoparte. Gândurile astea te cam consumă puțin. Sau mai mult. Și îngerii romantici, ce vor să-ți transmită? Să ai mai multă încredere în destin, să ai mai multă încredere în tine, să înveți să te joci mai mult, să râzi mai mult și timpul divin lucrează pentru tine, dar poate fi cineva din trecut care vine sau dintr-o altă viață. Important este să, dacă nu ești într-o relație sau chiar dacă ești și nu ți-ai întâlnit un anumit suflet pereche și este scris pe destinul tău, el poate veni.
în viața ta, dar va fi total diferit de cum ți-ai făcut tu o anumită imagine asupra acestei persoane. Dar nu uita că timpul divin lucrează pentru tine. Să o fie de folos. Ne reauzim. Vă mulțumesc că sunteți aici. Vă sunt recunoscătoare și nu uitați să-mi lăsați un like și să vă abonați dacă doriți. Este gratuit pentru voi. Pe curând, la revedere!